Dacă vrei să-ți meargă mintea brici, în acest video îți voi da 10 metode prin care îți poți optimiza funcția creierului, ca să te poți concentra, să ai o memorie mai bună, să înveți și să reții mai bine. Îți voi spune și ce alimente sau suplimente te pot ajuta în acest sens. Într-un clip anterior ți-am arătat cum funcționează creierul și ce roluri au neurotransmițătorii, precum adrenalina, acetilcolina, dopamina, serotonina sau oxitocina. Și îți recomand să-l vezi pentru că cine înțelege va fi mai motivat să acționeze. Sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, pasionat de înțelegerea mecanismelor fiziologice și de găsirea adevăratelor cauze ale bolilor, iar prin acest clip informațional te ajut să ai o minte sănătoasă într-un corp sănătos, după cum spuneau și romanii, mens sana in corpore sano. Creierul este ca un supercomputer cu 100 de miliarde de neuroni și fiecare are câte 5 până la 10.000 de legături cu alți neuroni, iar acestea se pot modifica în funcție de informația procesată, fenomen numit neuroplasticitate. Activitatea creierului consumă foarte multe resurse pentru transmiterea impulsului electric, pentru funcționarea pompelor care transportă ionii prin membrana neuronală sau pentru sinteza neurotransmițătorilor. Când faci ceva nou, construiești noi conexiuni și se consumă mai multă energie. Pe măsură ce repeți acea acțiune, neuronii se învelesc în niște manșoane de grăsime și proteine numite tești de mielină, pentru ca impulsul să circule mult mai ușor și mai repede. Atunci când organismul este surmenat și nu există nutrienții potriviți, obiceiurile noi sunt mai greu de construit și e mult mai ușor să cădem în plasa rutinelor și automatismelor nesănătoase. Americanii au o vorbă: old habits die hard. Obiceiurile vechi mor greu. Așa că, dacă vrei să-ți schimbi stilul de viață, să-ți iei sănătatea în propriile mâini, să ai un creier mai performant, să reușești mai ușor la examene, să ai succes pe plan social sau profesional, pune în practică și următoarele 10 metode. Fii perseverent, acționează echilibrat și cu răbdare pentru a da răgaz noilor conexiuni să se formeze. Pauzele mici și dese, cheia marilor succese. La fel cum nici mușchii nu pot rămâne contractați mult timp, nici creierul nu poate produce neurotransmițători în continuu la capacitate maximă. Neurotransmițătorii se leagă de niște receptori, iar conexiunile nu pot funcționa peste o anumită capacitate, deoarece apare fenomenul de acomodare a receptorilor, iar efectul nu mai este același. Astfel, creierul funcționează în anumite cicluri care se numesc ultradiene și care au o durată de aproximativ 90 de minute. La fel ca și în cazul exercițiilor fizice, la început este nevoie de o perioadă de încălzire. Nu poți ridica greutatea maximă din prima, deoarece substanțele necesare se produc treptat, incremental, ating un maxim, iar apoi scad. O sesiune de învățat sau o ședință ar trebui să dureze maxim 90 de minute, pentru că după această durată, capacitatea de atenție scade semnificativ. Apoi este nevoie neapărat de o perioadă de defocusare, în care creierul să nu facă absolut nicio activitate. Pur și simplu privește în gol și odihnește-te. Și dacă te duci la toaletă, nu lua telefonul cu tine. Astfel îți faci și ție o favoare, dar și celor care așteaptă la rând. Pe lângă asta, se reduce și riscul de hemoroizi. Câte cicluri ultradiene poți avea pe zi depinde de cât de bine te-ai odihnit, dar și cât de intens te-ai concentrat. Cu cât a fost mai intens, cu atât poți să faci mai puține calupuri pe zi. Exact ca și la antrenament. Dacă ridici greutăți foarte mari, poți face asta un timp mai scurt decât doar dacă te plimbi. De asemenea, intensitatea muncii este direct proporțională și cu perioada de recuperare de după. În medie, o persoană poate avea 2 astfel de cicluri de concentrare maximă pe zi. Unii indivizi mai antrenați intelectual pot avea și 3 sau, excepțional, 4, dar asta nu în fiecare zi. Însă, în afara acestor perioade, putem face doar activități rutinante pe bază de automatism și care nu necesită focus maxim. Așadar, dacă munca ta implică nevoia de a fi foarte atent la ceea ce faci, ia-ți pauze corespunzătoare, ținând cont și de aceste cicluri ultradiene. Dacă e cazul, trimite acest video șefului tău ca să-l convingi că ai nevoie și de relaxare, pentru că pur și simplu așa este biologia, nu o putem păcăli. Scrie mai apoi în comentarii cât de receptiv a fost la această idee. Țin să le mulțumesc colegilor mei pasionați care mă ajută să realizez aceste materiale informative și sper că ei își iau pauzele necesare pentru că am nevoie de ei și nu vreau să fie surmenați.
Fă de mai multe ori pe zi exerciții de respirație sau mișcare ușoară care să îmbunătățească fluxul sanguin și oxigenarea creierului. În zilele când ai mai mult de lucru intelectual, evită antrenamentele foarte solicitante, deoarece și ele consumă o bună parte din acetilcolina necesară concentrării. În astfel de zile, fă o alergare ușoară, exerciții de gimnastică, stretching sau urcă pe scări câteva etaje. Iar dacă ai probleme de respirație, deviație de sept sau apnee în somn, prioritizează rezolvarea lor pentru că hipoxia cronică afectează grav creierul. Fă un duș cu apă rece în fiecare dimineață și oricând înainte de un moment în care vrei să te concentrezi mai mult, ai de învățat sau de lucrat la un proiect important. Asta va crește nivelul de dopamină pentru câteva ore, iar dopamina ne oferă motivația și entuziasmul de a ne urma obiectivele și de a ne focusa pe ceea ce avem de făcut. Prioritizează somnul. Se spune că noaptea e un sfetnic bun și această vorbă populară are și o explicație științifică, deoarece somnul este foarte important pentru sănătatea creierului. Atunci când înveți sau faci ceva solicitant, trebuie să fii odihnit, iar după ce ai studiat, trebuie să te odihnești din nou pentru ca să reții ceea ce ai citit. Dacă aș fi știut asta în urmă cu 20 de ani, n-aș mai fi pierdut nopțile să mă chinui să învăț pentru examene și poate mi-aș fi organizat mai bine ziua. Dar mai bine să afli ceva mai târziu decât niciodată. În timpul zilei e bine să te întinzi puțin, câteva minute și să te relaxezi profund. Pune în practică Non-Sleep Deep Rest, care reprezintă o serie de tehnici de meditație ce includ o stare similară somnului, dar fără a dormi de fapt. Mai multe studii au arătat că Non-Sleep Deep Rest ajută creierul să se relaxeze, să intre într-o stare de veche calmă și să se recupereze. Poate îmbunătăți capacitatea de concentrare, crește sincronizarea undelor cerebrale, coerența neuronală și poate stimula intuiția și gândirea creativă. Teoria ca teoria, dar practica ne omoară. Se știe că cel mai bine învățăm din practică, pentru că atunci când facem și o acțiune motorie, informația obținută teoretic se consolidează. De aceea, dacă tot te uiți la aceste videouri, este bine să pui și în practică și să transmiți mai departe ceea ce ai învățat, deoarece cei care învață pe alții învață de două ori. Pe lângă asta, îți recomand să-ți iei și notițe, să-ți faci scheme, desene și astfel vei reține și mai bine informația. Folosește stresul în avantajul tău. Da, ai auzit bine, stresul nu este doar negativ, el are și o parte bună pentru că produce adrenalina care ne dă o stare de alertă și activează corpul să producă energia necesară susținerii funcțiilor creierului. Inima bate mai puternic, fluxul de sânge se amplifică pentru a aduce mai mult oxigen și nutrienți. Adrenalina în sine nu crește focusul, ci doar susține producția de energie și este foarte important unde ne direcționăm atenția. Spre exemplu, dacă ai un examen, puțină frică te responsabilizează să te pui cu burta pe carte. Însă, dacă te gândești prea mult că o să pici, în loc să-ți folosești energia pentru a învăța, o risipești în emoțiile negative. Neîncrederea, îndoiala și sentimentele negative alterează abilitățile creierului. Este foarte important să vizualizezi un rezultat bun și să trăiești starea ca și cum ceea ce îți dorești s-ar fi întâmplat deja, iar creierul va crea acele conexiuni care să transforme visul în realitate. Ascultă sunete speciale pentru focus și concentrare de tipul sunetelor binaurale, zgomot alb sau roz, picături de ploaie sau orice ți se potrivește. YouTube-ul e plin de astfel de soluții. Aceste strategii s-au dovedit eficiente în creșterea cantității de neurotransmițători, în special din zona prefrontală a creierului. Fă post intermitent sau consumă o masă ușoară care să nu supra-solicite aparatul digestiv atunci când vrei să gândești mai intens. Majoritatea celor care fac asta au raportat ca un focus mult mai bun și o claritate a creierului mai mare. E și explicabil. Procesul digestiv consumă foarte multă energie, creează inflamație, îngreunează fluxul sanguin, iar dacă și ficatul este gras, o parte din substanțele toxice pe care ar trebui să le metabolizeze pot ajunge la creier, alterându-i activitatea. De asemenea, consumul excesiv de zahăr și rezistența la insulină cauzează oscilații glicemice ce afectează buna funcționare a neuronilor. Consumă cât mai des și următoarele alimente. Pește gras, deoarece conține acizi grași omega-3, esențial pentru formarea și menținerea tecii de mielină.
ciocolată neagră și fructe de pădure, bogate în antioxidanți ce ajută la reducerea inflamației și stresului oxidativ. Uleiul de măsline, avocado, nucile și semințele sunt bogate în grăsimi mono și polinesaturate care pot contribui la sănătatea vaselor de sânge. Ouăle și ficatul sunt o sursă bună de colină din care se produce acetilcolina. Consumă și alimente bogate în tirozină, un aminoacid precursor din care se formează dopamina, noradrenalina și adrenalina. Carnea, peștele, fructele de mare, ouăle sau produsele lactate sunt cele mai bogate surse de tirozină, dar aceasta se poate găsi și în cantități mai mici în surse vegetale precum nucile, semințele, soia sau spirulina. Verdețurile bogate în clorofilă, substanța verde din plante, conțin magneziu și știm deja cât de important este acesta pentru sistemul nervos. Iar brocoli este bogat în vitamina K, esențială pentru formarea sfingolipidelor, un alt tip de grăsime necesară construcției tecii de mielină. Cafeaua și ceaiul verde pot crește nivelul de alertă, pot îmbunătăți starea de spirit și funcția cerebrală, dar nu în exces, deoarece pot cauza surmenaj. După cum vezi, cea mai bună soluție este alimentația echilibrată. Nimic nu este bun sau rău în sine. Știi deja, contează calitatea, cantitatea, frecvența și contextul. Iar la final îți recomand și următoarele suplimente pentru care s-au făcut studii științifice în ceea ce privește îmbunătățirea funcției cerebrale și prevenirea declinului cognitiv. Ginkgo biloba, rhodiola rosea, ashwagandha, omega-3, resveratrol, curcumina, creatina, coenzima Q10, L-tirozina, L-teanina, vitamina D3 sau vitaminele din grupul B, ce se găsesc în drojdia nutritivă inactivă, și mineralele precum magneziu, potasiu, zinc, cupru, iod sau seleniu. Toate acestea sunt foarte importante pentru funcția creierului. Dacă ți-a fost de folos acest clip, trimite-l mai departe și altora care crezi că au nevoie de aceste informații. Îți mulțumesc pentru atenție și ne revedem în următorul video.